Bă, Ciprian, haide vă zic ceva frumos că te bag pe YouTube în seara asta. Dar nu mă spus, nu... Nu, mă, nu vorbi urât. Ce să facem, mă, Cristian? Uite, acum am pregătit acolo cât să ia și băieții. Să vadă acolo aici, să vadă aici cum românii stau cu whisky în nas. Trebuie să iei și băieții la repartizat, una alta, băiatul ăsta, ungurașul. Uraș așa, deci are cargă. Zoli se cheamă, pe mine mă cheamă Ciprian Cipri. Măcar că ea cargă, mă. Ciprian Țigănuș. Ce, după cum se vede, De la tancheraj. deci după cum se vede, Uite aici câțiva românași în așa numita Spanie. Se cheamă Gusti. Ăsta un țigan, Borit. Cel care se trage pe cur. Tragi pe cur toată ziua. Să facem o tură prin să vă prezentăm lucrurile. Cum stau aici. Hai să vedem cum stau pe aici. Poftiți și dumneavoastră că sunteți acolo. Nu, asta nu e, asta nu e mașina lui. Numărul 1. Aici este nava de... ASE 2006. Nava de... Pune-i și căruțul ăla, de copil acolo și a pus Aici sunt peoni. Deci aici sunt oamenii ăștia și să vadă. Aici está mea. Muy loco, eh? Da, muy loco, este ceva. Săgețile firmei. Ăștia sunt săgețile ăștia care e așa. Uitați ăsta cu părul mare. Bă, te meto în YouTube, bă. Mira, ahí Vada está ahí. Gaby, Mira, mi amigo. la cara, se lo busca la policía. Ahí está mi Ese amigo, mi compañero, siempre. eso, Se está ahí busca jugando. y captura. Ahí está, ruso. Ahí está. Saca la polla, ruso. El ruso. Mira otro hermano ahí, mira, mira. saca la Este pulvă. está loco este, bă. Y yo lo Busca veo. captura 1, busca captura 2. Claro. Mira ahí como, Vamos de ahí que de ahí no podemos hablar. como se está ahí jugando con la máquina. Mucho sol. Venga, aló. A curar. Por la tarde en YouTube, más. Ați filmat-o tolă, nu? Ați filmat-o. Acum când Cum coboră bătrânul să întrerupe filmarea. se trebuie filmare când coboară bătrânul, N-avem ce face. Ticu. Era otro peon. Filmează și pe gunoianul ăsta. Te veo en YouTube, macho, por la tarde. Se facă de o plazelă. De o franzelă. Are 6 copii și... 6 copii. 6 copii și 3 de put. Ăsta e numărul 1 de la tras pe cur. Ved, macho, que hoy te veo el encargado. Pone a YouTube. Ve la cara. Vas a mandar Que una se vea la cara, grabación, macho. un vídeo para allá para Romania. Busca captura 3. Pa YouTube, pa YouTube. Busca captura 3. El encargado. El El encargado. encargado de... Eso es. Se ve. Vamos afuera a ver si... Mira la chica que pasa. Aici sunt camioanele de... Aici sunt camioanele ăstea Exact, cu isoare. Și cum se vede așa camioane aici unde lucrăm. Haide bă, Cipi, zi ceva frumos de final așa. Păi ce să vă spun, că cum sunt emoționat, nici nu am cuvinte. Trebuie să mă înțelegeți. Deci o să ai cel puțin 100.000 de vizualizări în 3 zile. M-aș bucura. Să vezi comentariul în Să- Spania. Să vezi că La o cam carne în frigider. ai carne în frigider. Acasă nu predicam să am atâta carne. Să vezi comentarii și pe ăștia românii. Acum Zoli. Bă, Zoli, hai să ne prezentăm și mașinile, mă, A6, A6, A6 BSC și alea. San Miguel. Ce țăranul cum a sărat e copil pe lângă noi, noi ne prezentăm camioane și toate. Hai să-și arăte mașina ta, hai. Haide mă să vedem mașina ta. Un Mercedes, dar bine, nu-l filma ăla lui șeful ăsta meu. Deci nu pe la lui șef. Deci ăsta e Mercedes-ul tău. Deci care ăsta e o a să- meu, Vezi, nu pune că pornește alarma, nu punem înapoi. ăsta e a meu, Și iese șeful și vede 60 și ceva de mii. e a lui șeful, și pe alu șeful, deci ăsta e alu șeful. Deci nu ăsta e alu, ăsta e alu ăsta e a șeful. lui șeful Așa. și ăsta e a meu. Deci să vadă cum vine un tir. Și asta e a lui cârpe de la noi. Asta, Ia. ia, urmează și pe aia. Aici Maneu aduce drogurile. Mira ce mai este. Deci este, trae ei cosas, Brugal și... brugal și astea. Băiatul din acolo. N-am mai am de să bun. Haide mă că e gata, că coboară bătrânul, ne vede, ne dă în cap.